Astăzi voi testa 100 de mituri periculoase în 24 de ore, iar primul spune că... E imposibil să scapi dacă ești îngropat de viu, tată! Hai să vedem, dar eu cred că pot să scap, Iulica, singur! Hai că scap, eu am plecat, papa! Scap! Dar nu pleca de tot, Iuli! Mă presează nisipul să nu pleca de tot, mă, Iuli! Mitul e adevărat, aparent chiar nu pot să scap! Iuli! Poți să spargi o cărămidă doar cu mâna! M-am umpat în rumână, am cațești grata, hai să vedem! 3, 2, 1... Ah! Mama mea, de unde mă ești nebun la cap? Băi, s-a rupt fără să vreau a doua oară! What the fuck, eu uitați-mă! I-am dat damage rău de tot! Mitu, e adevărat, poți să spargi o cărămidă doar cu mâna! Dacă ți încrucișezi ochii în poziția asta, ci cărămă blocați. Hai să vedem. Mai stăm câteva secunde. Hai să revenim la normal. 3, 2, 1 și... Bă, i-a rămas blocat. Bă, i-a rămas blocat ochii, băi. Următorul mi-ți spune că dacă te înfoliezi în folie de asta cu bule, nu simți nimic de oriunde ai cădea, așa că o să vă răstogolesc pe tot dealul ăsta, să vedem dacă e mitul adevărat sau nu. Hai să vedem. Hai, tataie, împingem. Aolea! Tataie Vasile m-a împins și în câteva secunde deja simțeam cum literalmente se învârte toată planeta cu mine. Mamă, m-am amețit complet. Băi, m-am oprit acum? Simt cum se învârte toată lumea cu mine. Ești de bun la cap? Parpite, ce te duci în dreapta? Mitul e adevărat, pentru că n-am simțit literalmente nimic, doar că sunt amețit. Full. Dacă e să cazi cu o mașină în apă, șansele de a supraviețui sunt foarte mici. Hai să vedem! Băi! Iuli, ești bine, mă? Da! Vino ca... Nici nu e fals, am supraviețuit. Hai de mâna cu asta. În spatele meu se află cel mai înalt tobogan din București, tată, și Iuli se va da pe el acum. Ai grijă, Iuli, că să nu pățești ceva, că e închis, ești nebun? Ține mă acolo, să mă prind. E cel mai periculos, mă, ușor. Deci toboganul ăsta e închis, tată, și e periculos. Cum te-ai simțit? E nașpa de sus când vii de acolo. E nașpa, a? Mitu, e adevărat, e cam periculos, bă. Dacă te dai îndajuns de tare pe un leagăn, ci că poți să te dai peste cap. Ia mă să vedem. Opa, ne luăm avânt. Am încercat din răsputeri să-mi fac cel mai mare avânt posibil, dar singur nu prea puteam. Bă, da, parcă nu mai avansez. O să-l împing eu să ia mai mult avânt, hai. Haide, hai. M-am împins și Parpi cât a putut, dar... nu cred că merge, băieți. Se lasă lanțul ăsta când ajung sus așa și nu mă lasă să mă duc peste cap, ești nebun? Mitu e fals, cel puțin aleagă-n ăsta. Și că dacă sar cu o suliță în apă, prins pește, hai să vedem! Ai prins, bă, ceva? Uite că am prins pământ! Nici nu e fals, n-am prins nimic. Dacă doi oameni se ciocnesc cu o minge mare gonflabilă, doar unul dintre ei cade. Auzi, mă, ia-mă să vedem! Mitu, practic, e adevărat! Iulica a fost decimat, ești nebun! E mult mai ușor să ridici greutăți în apă decât pe uscat. Hai să vedem pe uscat. Are 15 kg chestia asta. Mamă! Ok, e destul de greu pe uscat, hai să vedem în apă. Am intrat cu haltera în apă și am reușit să o ridic de multe ori fără probleme. Mamă, e mult mai ușor, mă, sub apă, ești nebun la cap, Mitu, e adevărat, am băgat eu. Ia uite cum bag, ești nebun. Bam! Dacă dai foc la un pahar de carton, o să ardă doar până în dreptul lichidului. Ia mă să vedem. Mamă, uitați-vă cum arde, ești nebun. Frige, mă, dacă... Ah! Teoretic a ajuns în dreptul lichidului aici. Băi, cât de tare, bă, băiatul, uitați-vă că s-a oprit tot focul, bă, exact în dreptul lichidului, Mitu, e adevărat. Următorul mi spune că râmele sapă prin păr, crezând că e pământ și într-un final îți rănești ește foarte rău scalpul, adică capul oarecum. Hai să vedem cum stă situația, să vedem dacă e real mitul. Mama mea, să moară brabeții lor de râme, bro. Mama mea. Famă, cum mi se mișcă în cap, așa ești nebun. Aoleu, doamne, vom sta undeva la 15 minuțele cu toate chestiile astea în cap să vedem dacă se întâmplă ceva. Mi-e frică. Ține capul drept, ține capul drept, te mișca. Ia uitați-o pe asta la ochi, ești nebun. Râmele-mi tot zgormăneau prin cap și după câteva minute am simțit asta. Bă, mă mănâncă capul un pic așa, adică nu știu ce să zic. Mi-e cam frică să nu mă irite, ești nebun. Am continuat să stau, iar într-un final am ajuns la concluzia asta. Bun, au trecut minutele, tată, și hai să le dăm jos din cap. Ai de capul meu. Mitu, cred că e fals, chiar dacă simt că o mănâncă puțin cap așa, nu știu dacă de la pământ sau de la râme. Dar a zice că mitul e fals, mă, nu cred că am eu răni în cap acum, știi? Bă, ești nebun, bă, uite cum sunt, fii atent. Următorul mi-ți spune că dacă mănânci, iar după nos foarte multe, vei ineca sau vei vomita. Haide, mă, să testăm, Mitu. O să păpăm toate chestiile astea de aici. Am început să mănânc literalmente tot ce aveam lângă mine, iar după m-am dus să intru în apă. Am mâncat literalmente toată mâncarea, iar acum voi înota 30 de minute să văd dacă mi se întâmplă ceva. Hai să vedem! Am sărit în apă și am înotat la intensitate maximă, iar după câteva minute simt asta. Aoleu, ce am obosit. Parcă mă simt și full așa. Dacă faci efort, e foarte posibil ca mitul să fie adevărat, dar mai testăm puțin. Am zis să fiu sigur, așa că am continuat în notul, iar într-un final... Băi, mi-e foarte rău, ești bun? Să nu mâncați niciodată, fraților. Deci eu am experiență și vă zic sincer, nu mâncați mult niciodată înainte să notați. Mai ales dacă notați tare. Jur că mie deja îmi vine așa înapoi. Deci mitul e adevărat. În fața mea am un geam blindat și se spune că e imposibil să spargi un geam de genul. Hai să vedem. 3, 2, 1...
Ce ai, bă, ești nebun? Mi tu e fals, am spart din prima cu ciocanul ăsta, ești nebun? Următorul mi-ți spune că e imposibil să apelizi focul sub apă. Dar fiți atenți aici, că merge, cred. Ia fiți atenți aici. Aaaa, m-a prins focul, tata! Ia uitați-vă, bă, Mitu, e fals practic, poți să aprinzi focul sub apă. Se spune că niciodată nu trebuie să apeși pe butonul roșu, așa că eu nu o să mă risc, frate. Oare ce se întâmplă dacă apăs pe butonul ăsta roșu? Nu mă duc la ăsta! Următorul mi-mi spune că nu o să fac niciodată 1 milion de abonați, așa că vă rog, faceți mitul ăsta fals, dați și voi un click butonul subscribe dacă sunteți de treabă. Mersi mult, doamne ăștia. Există un mit care spune că e imposibil să scapi dacă ești legat cu banda adezivă de scaun. Băi, Mițule, te stai pe mine, Mițule, lasă, lasă-mă, hai, nu mă. Lasă, băi, stai, nu aici, da, nu mă, da, stai, nu stai aici. Ce faci, mă, dai și la mă? Da. Băi, gata, ajunge. Fii calm, Iuli, fii calm. Nu mai strânge așa rău. Și acum și la picioare. Băi, nu la picioare, ține nu. Aproape. Nu. Și acum hai să vedem dacă reușești să scapi. S-a zbătut Iulia, a căzut cu scaunul și am revenit la el. Ce-ai făcut, mă, și căzut? Ia-o și pasta, Luciana. Ia-le pasta dacă nu scap. Deci Mitu e fals, practic. Iulia, m-a spart. Hai să continuăm. Mai faci? Dacă te scufuzi cu o mașină, ci că poți merge cu ea sub apă. Sper să nu mă nec. Hai să băgăm mașinuța la fund. Mamă, s-a scufundat mașina, bă. M-am băgat și eu la fund, dar degeaba. Nu înaintam absolut deloc. Mitu e fals, n-ai mă cum să mergi cu mașină dacă e scufundată. Următorul mi-ți spune că Superman aleargă mai repede ca un glonț. Hai să testăm. 3, 2, 1 și start. Hai! Mingea prima, a? Mitu e fals, Superman nu poate să alerge mai repede ca glonțul, bă. Păi știi, cică-ți mănâncă pila moartă. Ia mă să vedem, băgăm. Mamă, ce rice, ia pe asta, mâncați-ai și gura ta. Hai să vedem dacă vorbeți să mănânce niște piele moarte. Ia unde-l pe ăsta ce aproape sună piciorul meu, ești nebun? Haide, mă, mușcați-mă, bă. Băiuți, ia uite-l pe ăsta, l-am prins aici. Haide, frățioare, nu vrei să guști? Bă, ăștia nu cred că vor de mâncare. Haideți, bă, la niște carne moartă, bă. Haideți la niște carne, mamă, i-am băgat valuri în ei. Nu o vorbă, băieți, Mitu cred că este fals. Doar o specie de pești care atacă carnea moartă și noi n-avem specie aia, deci mitul practic la noi e fals. Mamă, să vedeți ce bun o să fie ăsta cu șervețel. Bă, ce faci, mă, mănânc sandwich cu ambalaj cu șervețel? Da, mă, mai bun nu sandwich-ul cu șervețel. Bă, nu mai mâncăm, mă, frate, nu că faci toate infecții alimentare, nebunule. Mitu, e fals. Potolește-te, nu e mai bună mâncare cu ambalaj, să mănânci cu ambalaj. Următorul mi-mi spune că dacă mănânci cretă, faci febră, așa că o să mâncăm puțină cretă și după 30 de minute o să băgăm termometru. Să nu faceți asta niciodată acasă. Mama. Wow. Am amestecat tot să se facă praf, iar după am înghițit literalmente tot. Iar acum vom ajuta 30 de minute și mă pune termometru. Minutele treceau super greu și începeam să mă simt ciudățel, așa că am pregătit termometru. Au trecut undeva la 30 de minute, am băgat termometru, iar acum hai să așteptăm rezultatul. A bipuit termometru, hai să vedem rezultatul. 35,8, tată. E bine, mitul practic e fals. Nu faci febră dacă mănânci cretă. Se spune că în închisoare poți să faci armele tale dintr-o periuță cu ajutorul unui pieptene. Hai să vedem dacă funcționează. Păi cred că și aia la închisoare durează mult să fac asta. Da, păi cred că trebuie să dăm ceva. După multe minute de ascuțit periuța reușesc, dar Iuli zice speriat asta. Ia uitați cum arată aroma, e jebun. Uită-l așa la noi, mă. Șefule, care-i problema? Mama mea, care-i problema, mă, mâncați-a și Mitu-i adevărat? Ia uitați-vă cum intră, ești nebun la cap. Fii atent, tu trebuie să ghicești marca mașinii ăsteia. Uite-te atent la ea, da? Trebuie să-ți dai seama ce e de la depărtare. Da, ce e, Mercedes. Uite-te atent. Cred că e Nissan. Doamne, iartă-mă în pace cu altele tale. Băi, să nu uitați, dați un buton de like și pe autorul subscribe. Ia uitați-vă ce i-a făcut tata Mițanul la monitor, sunteți nebun la cap. Ne auzim pe următorul vlog, pa, pa.